Bine v-am regăsit! Astăzi vom vorbi de direcția de dormit. Direcția în care dormim joacă un rol vital în încărcarea automată a organismului pentru ziua următoare. Somnul este mijlocul natural de odihnă și întinerire. Vindecă mintea și corpul. În medie, dorim pentru o treime parte a vieții noastre și această activitate decide cât de bine trăim și ne bucurăm de viața pe această planetă. De aceea am să vă rog să folosiți o busolă. Atunci când folosești o busolă pentru a determina direcția picioarelor când dormi pe pat, așezați-vă pe pat și îndreptați-vă în direcția în care vă plasați de obicei picioarele. Acum, folosind diagrama din imagine, veți observa dacă rezultatele sunt bune, mai ales în funcție și de dașa care tranzitează în prezent în viața voastră. Acest videoclip îl aveți sub numele de Karma și linkul în primul comentariu. Ce este de fapt dașa? Este perioada unei planete prin care treceți acum personal și depinde de ce planetă este, dacă se manifestă pozitiv sau negativ în funcție de harta voastră natală. Bineînțeles că vă va ajuta foarte mult acel videoclip pentru a înțelege cum depistați planeta respectivă prin care treceți acum tranzitul de ani pe care îl aveți al unei anumite planete. Ei bine, aici avem, dacă aveți de fapt poziția est pentru picioare, deci vă treziți cu fața la est, este o poziție bună, va aduce longitivitate și este poziția în care de fapt sunteți față în față cu ascendentul vostru, cu fața la soare, pentru că prima casă întotdeauna este a soarelui. Dacă vă treziți cu picioarele la sud-est, antipatie, dușmănie, să-i zicem, inamici, faceți cât mai mulți inamici. Cu picioarele la sud-est, unde este de fapt Venus. Venus vă aduce bani. Cu picioarele la sud. Deci atunci când spunem că dormim cu capul la nord și cu picioarele la sud, este de fapt o condiție nefastă, pentru că dacă ați văzut și în tradiționalism, persoanele care mor sunt puse cu picioarele la sud să iasă din casă. Acolo este Marte și este nefast. Cu picioarele la sud-vest este păcatul în a fi înșelat sau a înșela. Acolo este Rahu, nodul nord. Deci, luna are două noduri. Un nod nord și un nod sud. Rahu este nodul nord, este karma de acum. Dacă vă treziți cu picioarele la vest, atunci aveți destinul, încercați să vă schimbați destinul, ceea ce nu se poate, pentru că acolo este direcția lui Saturn. Saturn este timpul, judecătorul, ceasul. Vedeți și poziția ceasului pe care îl aveți în casă. Vedeți ce energie aveți pe partea de vest. Dacă vă treziți cu picioarele la nord-vest, este poziția lunii. Posibil să vi se aducă boală. Nu uitați că nord-vestul sunt și băncile. Și asta înseamnă că distruge ceva. Adică nu veți putea lua niciodată un credit, dar aveți remedii pe care le puteți pune ca vastu, cum ar fi caii albi. Le găsiți
pe Vastu Orders pe Telegram. Dacă vă treziți cu picioarele la nord, deci efectiv dormiți cu capul la sud și picioarele la nord, atunci este prosperitate, pentru că nordul este Mercur, verde. Dacă vă treziți cu picioarele la nord-vest, este putere, mai ales oamenii politici, dar și cineva care încearcă să aibă o putere extraordinară asupra unei mulțimi. Acolo este direcția lui Jupiter, dar este și direcția creștină, divină, spiritualitate. Orice doriți voi, acolo este direcția. Deci, cu alte cuvinte, dacă rezultatele voastre sunt negative, datorită unei tranziții pe care o aveți acum adversă în dașa în care sunteți, perioada acelei planete prin care treceți personal, posibil să se manifeste pozitiv sau negativ. Depinde de fiecare în parte. Deci dacă rezultatele sunt negative și de fapt tranzitul respectiv al acelei dașa va aduce ceva pozitiv, atunci negativul va fi suprimat. Chiar dacă vă simțiți slab, deprimat, negativul este puțin probabil să se manifeste. Dacă rezultatele sunt pozitive, dar dașa nu este chiar atât de bună, cu siguranță veți avea puterea și îngăduința pentru a depăși negativul. Dacă rezultatele sunt pozitive și sunteți și pe o dașă foarte bună, atunci norocul promis cu siguranță se va manifesta. Deci, având în vedere de ceea ce am spus puțin mai înainte, este înțelept să alegeți o direcție favorabilă a somnului. Jeshta, astrologia vedică, poate că este puțin cam greu de înțeles și rezultatele atribuite pe care le dăm de fapt în considerare cu direcțiile planetelor, graha. Aici vedeți numele graha înseamnă planetă, nu este tocmai traducerea respectivă, dar le aveți aici. Deci, cu acest tabel descoperiți că longevitatea este promisă atunci când ne trezim în direcția soarelui la est. În mod similar, rezultatele de prosperitate, de putere sunt pe nord și nord-est. Deci, când ne trezim în direcțiile lui Mercur și Jupiter. Adică picioarele indică aceste direcții atunci când dormim. Acum, dacă considerăm lagna, adică ascendentul vostru, ca punct de întinerire, atunci cele 3 planete care sunt pozitive pentru acesta sunt Soarele, Mercur și Jupiter. Deci este evident că rezultatele se bazează pe răsărire sau trezire. Trezirea sau ridicarea este asociată cu lagna, ascendentul, care este semnul în creștere. Sunt necesare experimente viitoare pentru a stabili efectul direcției ascendentului. De exemplu, dacă o persoană se naște în rac, lagna, deci 4 acesta este numărul racului.
Cei care nu știți astrologia vedică, puteți merge pe videoclipurile pe care le aveți pe acest canal și veți descoperi cum se face harta respectivă. Deci aici este racul, aici este leul, fecioară, balanță, scorpion, săgetător, capricorn, vărsător, pești, berbec, taur, gemeni. Numerele respective, dacă voi notați toate zodiile de la 1 la 12, acele numere de fapt reprezintă zodia respectivă, semnul zodiacal, cu alte cuvinte. Deci, haideți să luăm ca exemplu racul. De cine este guvernat racul? De lună, care ar trebui să lucreze întotdeauna în beneficiul nativului. Întrebarea este: direcția lunii nord-vest ar fi benefică pentru somn sau trezire? Chiar dacă guvernatorul vostru este luna? Acest lucru îl putem spune numai personal pe o hartă. În mod similar, planetele plasate în ascendent sunt benefice și poate că direcțiile lor s-ar dovedi pozitive. Dar toate acestea necesită niște studii și experimente serioase pentru fiecare în parte. Pentru moment, vă recomand să rămâneți la direcțiile planetelor Soare, Est, Mercur, Nord, Jupiter, Nord-Est. Direcția vestică, să știți că întotdeauna este ambiguă și aduce nenorocire. De obicei, determină o persoană să plutească în această lume fără direcție, legănat de vânturile destinului. Amator celor care nu poartă ceas. Ceasul este Saturn și este timpul. Atunci când aveți de îndeplinit ceva în această viață, atunci când puneți un proiect, este bine să purtați ceas. Ceasul nu este bine să-l aveți cadou, este bine să fie cumpărat de voi. Acum, pentru fiecare în parte, poate este diferit în funcție de constelația în care v-ați născut, ce tip de ceas veți folosi. Dar mai multe detalii aveți din nou pe acest canal. Să știți că întotdeauna când purtați un ceas, când lucrați, nu când dormiți, nu când stați, este timpul benefic și Saturn este benefic cu voi, pentru că vă aduce câștigul de timp și proiectul pentru a fi închis. Gândiți-vă foarte bine că întotdeauna, pe orice hartă natală, casa karmei și a banilor, casa a 10-a și a 11-a este guvernată de Saturn. El este cel care guvernează timpul nostru și viața noastră. Deci dacă doriți într-adevăr să aveți perioade bune, încercați și purtarea unui ceas. Cei care nu purtați, va fi puțin dificil pentru primele 3 luni de zile, dar va face viața benefică. O veți vedea singuri. Și în privința patului, întotdeauna să știți că este bine să fie un pat de lemn masiv, să nu scârție. Nu contează dacă are părți de fier sub el, contează să fie de lemn. De ce? Lemnul este o energie benefică. Într-o casă în care aveți mult lemn înseamnă că există o energie benefică, dar nu un lemn pe care l-ați luat din case vechi și nu știți ce ați luat de acolo. Deci, cu acestea fiind, închei direcția de dormit. Sper să vă ajute.
Vă mulțumesc că sunteți alături de mine și sper să dați mai departe acest videoclip. Poate cineva în afară are nevoie de aceste informații. Numai bine, la revedere, multă sănătate și zâmbiți mai mult!